masa frumoasă, la sărbătorie astăzi, papa care în vârstă frumoasă împlinește 75 de ani și noi suntem cei mai apropiați. 35. Mama vrea să pui tatăl nostru și... Tatăl nostru care ești în cer, sfințească numele Tău, împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de pururea, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duci pe noi în ispită și ne izbăvește de cel viclean. Amin. Născătoare Dumnezeu Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de dar, Maria, Domnul este cu tine, binecuvântată este rodul fructul. Doamne Dumnezeule, благословiește masa și cei care sunt la masă. Doamne Dumnezeule, благословiește pe Domnul Micu, la anul și la mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulțumesc tuturor pentru prezență, vă doresc și dumneavoastră mulți ani, sănătate, succes în viața personală, succes în afaceri și bucurii de la copii, de la nepoți, de la cunoscuți, de la vecini. Mintea care este să o păstrați, să nu împrăștieți, sănătatea mai mult nu știu la cine poate să mai vină, bogății să mai acumulați. Și eu am așa un toast că s-ar putea și ar fi bine ca dragostea să fie până la 75, viața până la 98, femeilor bani, flori o dată în săptămână, dar bani toată ziua. Vreți la mulți ani! Extraordinar! Este nu adevărat. De la 75 în sfârșit. De la 75 nu mai știu. Vă rog să scuzați. De exemplu, pentru toți aceștia mai tineri, mai cu grăcenți, mai cu fel de stabilitate. Eu vă rog să scuzați. Eu și vă încep cine este tot pentru consumat. Noi o să putem. Dar n-a fost la primul sfânt sănătos. Toate ființe, sau toți care sunt aici să fie sănătoși. Dacă am scris oamenii ăștia prin șante protocine. Floricica, Floricea, mândră este mama mea. Mândră este și tăticul, și bunelul, și bunicul. Azi, la 75 de ani, am venit să-ți urăm noi la mulți ani. La mulți ani! Dragul nostru bunicel, să ne fii sănătoșel, să ai parte de împliniri, mult noroc și bucurii. La anul și la mulți ani să ne trăiești minimum 100 de ani. Bravo! Bravo! Eu aș vrea ca să vă găsesc pe voi la 98. Dacă e gândit la 98, ar putea vă cere la 98. Ne goși, bravo! Am avut distrat și eu până fumat, n-ai curat. Mama știe, că a fost traseu, e bunul să ai. Mica, ți-ați președintează așa. Poate să mă Eu, l-am luat aici ar fi și rău. Nu m-aș luna, eu și nu. Extraordinar, extraordinar. Extraordinar. Să fii în proces, să vieți prin vin alte controlate. Găuri? Va bine! Găuri! Dacă nu vin și like snow, sunt viețuri. Dacă eu te uite, avem până.
Și nu, nicio problemă. Cea mai mare plăcere. Cu plăcere, cu plăcere. Cred că o să fim toți de acord cu mine la masa asta. Personalitatea Nicolae Nicu e o personalitate, să zic eu așa, tot aparte. Cred eu că Nicolae și expresia extremală poți să o alipesc. Din totdeauna ai fost un om care ai mers pe tăinciu priciu. Adică sau nu. Vreau să-ți mărturisesc sincer azi la cei așa 75 de ani. Că din sau nu a fost întotdeauna sau. Întotdeauna da. Întotdeauna da. Întotdeauna, iată, mergeai prin tunel, vedeai ecoarea și apuca lumânarea cu mâna. Vreau să le spun copiilor tăi să-ți urmeze exemplu. Să fie așa cum ai documentat. Absolut în toate. Eu cred că și Palina te-a iertat pe toate greșelile. Dar eu n-am făcut greșeli. Abat. Nu te bat. Om care să nu facă greșeli în momentul ăsta nu există. E altceva că la tine te corectai și ieșei, da. S-a vorbit azi de lucrul ăsta. Și de aceea vreau să spun că cred eu că în primul rând copiii tăi, Alina, te-au primit așa cum ești. Te-am primit și noi, cei din jurul tău, și fratele dumitale mai mari, și toți prietenii care sunt la masa asta. Și noi am vrea ca și pe viitor să-ți dea Dumnezeu sănătate, mult har, tot așa să mergi. Știi, chiar ultima dată când m-am întâlnit cu dumneata la o zi destul de dureroasă pentru toți noi când l-am trecut în ultimul Constantin. Și am venit la tine la arie și când am văzut eu cum a ieșit din papușelul și ala tău, păi zic, precis că Nicolae, până asta o spunat la 98, dar eu atunci m-am gândit la 100 de ani ajung. Măcar avea niște mozoare la picioare sau nu știu ce, deși totdeauna înainte am eu o expresie pur românească, de strahă și fără somnelii, polnei perioade. Absolut românească. Absolut românească. Asta e într-o română pură. Da. Și deci eu îți doresc lucrul ăsta. Să fii întotdeauna în aura dumnezeiască. În dragostea copiilor, că eu îți spun sincer, eu ți-o spun, ei greșelile ți le-au iertat. Să păcătuiești și mai departe cum e păcătuit. Și încă o dată mai repet, dă straha și fără somnenie, la anul și la mulți ani pentru cel care este Nicolae Nicu. Eu o remarcă numai domnul Pan Haralam Băjivărlan. Nu știu dacă dumneavoastră m-ați primit pe mine sau eu pe dumneavoastră. Așa că... El nu știi, dar tu vrei să știi. Așa că eu te rog să urmați ceea ce am făcut eu. Nu mai am un an că n-am Și de lângă toate celea să mă mai intereseți în toate cele care sunt pe lumea asta. Îți dă voie să mă treci, îți dă voie să mă treci. Eu sunt mic cum am rugat în naș și în naș. Mi-ai fost întotdeauna un exemplu. Mi-ai fost un repier la care mă uitam întotdeauna din anii tinereței. Eu atunci mult invidiam, nu atât pe tine cât pe verișoara mea.
ce noroc are și bărbatul. Da, și el, ce fac. Dar și noroc dumnealui a avut să aibă frate. Adică norocul a fost reciproc. Și încă o dată spun, ai fost reper întotdeauna și îmi rămâi. Să ne ajute Dumnezeu și mai departe. Până la 98, până la 100. Eu nu reproș aici nimic, dar cred că și Vărlan a avut mare noroc cu Tatiana. Eu niciodată n-am zis că nu. Azi, mărturisirile sunt mai intime decât la părintele. Trăiți toți la mulți ani. Toți la mulți ani. Dar văd bine așa în cap de masă, e că voi. Să ne dea Dumnezeu. Doi brați frumoși, da. Noi să vă vedem întotdeauna. Dar dacă va fi posibil, voi să vă mândriți cu noi. Deși... Noi și ne mândrim. Și pe viitor, adică să nu vă dăm de gol. Păi, vedem noi să nu vă dăm de gol, dar voi nu știu dacă aveți câte mai mari. Până am nu mi-ați dat de gol. Nicoleta, cred că am fost consultat. Hai la ascultare. Iunie, vinul este la mulți ani. Hai de la Costești, da. La Costești? Oameni de la Costești. Dar vinul de la Ștefan Vărlan. Cabernetul l-am cumpărat. Aici este o leacă de crască și terască de la mine. Vreau să spun că, în primul rând, îți mulțumim pentru că ești lângă noi. Îți mulțumim pentru tot ce ai făcut pentru noi și mai facem. Îți mulțumim pentru grija care ne porți și nouă și copiilor noștri, că niciodată nu ne suni ca să nu întrebi ce face Iura, ce face Laura, ce face Mirabela, sănătoși, să ascultători, să cuminți. Aveți ce vă trebuie, aveți ce mânca, aveți bani dacă vă trebuie, spuneți. Adică eu nu-mi închipui cum aș putea trăi fără de părinți. Fără de tine, fără de mama, nu vreau să-mi închipui, știu că o să vin în timpul acelea. Vreau, nu știu, eu nu sunt atât de puternic despre asta. Așa că pentru mine și pentru voi, vă rog să trăiți mult timp ca să-mi fie și mie bine. Ca să fie și eu nu prea țin minte tot bunii, în afară de bunica Sasha. Bunelul Vasile tot îl țin minte așa de-am trăia pe la noi. Vreau copiii mei să sunt ca bunii, să știe dragoste de bunii, să aibă responsabilitate față de bunii când întreabă ce note au, cum la grădiniță se poartă. Știu că papa retrăie tare de Mirabela pe care le cată. Și ce să faci cu dânsa, că îți fac mai probleme. Deci șor să dă la brazdă. Da, mami, te aud, mai ce spuneam de tine. Și vreau să-ți mai spun că Dumnezeu te iubește. Eu, brață, eu. Tu dat tot ce ți-ai dorit, și fete, și băieți, și nepoți, și un nepot la urmă care îți poartă numele și familia. Urmăresc, călesc și-mi place să vă rog toți să luați act, copiii să luați act. E familie cu mulți copii, e frumos, e interesant. E ca așa când faci o masă, este multă lume prin prejur care te iubește, ține la tine, știe foarte bine. Așa că e foarte bine. Eu mi-am dat seama acum, târziu mi-am dat seama, da? Am înțeles cât e de greu să fii părinte, cât e de responsabilă misiunea de a fi părinte, cât e de grea, cât nopțile nedormite și banii care trebuie să cheltui pentru copii, asta e una. E responsabilitatea că nu știi, l-ai educat, l-ai pus să facă ce trebuia, sau mai bine învățai să fii mai altfel. E foarte responsabil. Schimbă timpurile permanent și nu știi să o educi să fie cu minte, ascultătoare, responsabil, așa ca Laura, sau mai bine să fie așa mai... așa ca Mirabela. Mai și că ți-o jucat de amândouă, fie aveți. Nu știi în viața de azi cum e mai bine să trăiești. Mai responsabil sau așa, mai... Dumnezeu te iubește. Noi tot te iubim. Din toți frații și surorile tale, numai tu ai lângă tine soție,
care ai cu cine te sfădi, ai cu cine te sfătui, ai cu cine te sfătui, Are cine mă ierta? ai cu cine faci planuri. Și mulțumim pentru tot ce ai făcut pentru noi și unica rugăminte, să fiți mult lângă noi, pentru că eu nu știu cum să trăiesc fără mamă și fără tată și nici nu vreau să ce treabă cum e asta. Asta e unica dorință să le am. Ca să asta să plinească, să primești medicamente la timp. Așa. Eu îmi mulțumesc Nicoletei, asta e fiica Azi cel mai bun medicament e prima dată m-a făcut tată și pentru că prima dată ne-a adus o nepoată și pentru că prima dată a început să lucreze și să-i aduc aminte că mâine eu o să fie în locul meu și să deprindă să fie că la părinți sunt mari răspunderile, dar la bunei retrăirile sunt mai mari decât la părinți. Să deprindă cu aceasta și îți mulțumesc că la toți trei că sunteți, mulțumesc mamei că v-a adus pe lume și v-a educat și eu vă susțin moral. Mulțumesc celor care vă urmează și toți sunt demni de a fi astăzi lângă noi și de a-și croi în viață o idee, un plan. Sunt mândru de asta, că nici unul din voi până acum nu m-ați rușinat. Sunt mândru de asta că nepoții sunt frumoși, deștepți, răbdători. Am așa scânti la pian, nepoate pe cele două de la... Și lângă toate astea vă doresc toți să fiți sănătoși, să mă întreți cu mine, pe mine numai cu 25 de ani, dar eu vreau să trăiesc 98. Ne place dorința, da? Și pentru Doi asta nu mai lua doi. N-am de unde. Care o să cânti, dar N-am de unde. 98 m-a atâța. Am mai rămas piciorașul să spui tostul, dar rugăm fetele poate să ne cânte. Ca pe urmă să fie să cânte altcineva și voi să nu fiți mai palete, ca dânsele mai bine cântați voi înainte. Bine, străiți la mulți ani toți și hai să urmăm tostul care l-a expus prima fiică. Cei mai drăguți, cei mai aproape.
Și Nicu, care îți poartă numele, tot îi va purta numele ăsta. Al tău, Nicolae Nicu, tot îi va fi greu. Încă ai ridicat planca o leacă cam sus. El s-a ridicat și mai sus. Mă stăruim să-l învăț așa cum ai prins tu, că prin răbdare, prin multă stăruință poți obține orice în viață. Îți urez în continuare multă viață liniștită, dar așa cum te știu, oricum să-ți pui obiective și să le realizezi și unde putem noi să te ajutăm sau să-ți facem viața mai frumoasă, să te pricepem. La mulți ani încă o dată, 98, 100, cât ori fi, tăți împreună. Cu sănătate. Cu sănătate. Și eu n-aș vrea să numai să trăiesc, dar să vă pot ajuta. Așa că am ridicat planca sus, voi mai aveți rezerve. Mai sus mai este. Fiindcă vremea se schimbă. Loc de mai bine întotdeauna este. Îți alte condiții. Deci să nu vă opriți, să copiați numai și am făcut eu. Să fiți în rând, să nu rămâneți de viață. Așa că eu v-am educat, ca să simțiți răspunderea voastră, care de acum o simțiți, și asta este bine. Voi, la noi, acestea au fost succesele. Pentru voi, altele pot fi succesele. Chiar să zburați și pe Lună și în altă parte. Dacă să trezim noi sau să careva din bunii noștri să le spunem că azi poți vorbi cu Australia sau cu Canada sau vieți, ori să te duci pândenează în mod Stalingrad să vii înapoi, ei ar zice că nu sunteți în toată mintea. Deci eu vă doresc ca voi să nu rămâneți de viață niciodată și nu copiii voștri să nu vă urmeze, dar să vă întreabă. Vă mulțumesc! Deci un cadou muzical, nu da. Trimite. Признался ты, дурманом сладким веяло от слова твоего. Поверила, поверила, и больше ничего. Один раз в год сады цветов, весну любви один раз в год. Всего один лишь только раз цветут сады в душе у нас. Один лишь раз, один лишь раз. Звезды тихо падали, когда цвели сады. О будущем загадывал, о свадьбе думал ты. И я уже не прятала своих счастливых глаз. Украдкой мама плакала от радости за нас. Один раз в год сады цветут, весну любви один раз ждут. Всего один лишь только раз цветут сады в душе у нас. Один лишь раз, один лишь раз. И платье шилось белое, когда цвели сады. Ну что же тут поделаешь, другую встретил ты. Красивая и смелая, дорогу
Mulungani mulandi hafanana Hambana kukanela shalalala Mulungani mulandi hafanana Hambana kukanela shalalala Wena na mlina hafanana Hambana kukanela shalalala Wena na mlina hafanana Hambana kukanela shalalala Hey, wakidayaka Mulungu hafanana Wakidi, wakidayaka Mula mula na wena Hey, wakidayaka Mulungu hafanana Wakidi, wakidayaka Mula mula na wena. O familie frumoasă, unită, alături de copii, de nepoți și vin cu un program frumos. Sper să danseze toată lumea aici pe ringul de dans. O să vă cânt și muzică populară, o să vă cânt și ceva în franceză, pentru că am înțeles că avem membrii familiei, sunt și din Franța, de aceea o să vin cu o melodie frumoasă pentru început. Vă invit pe toți la dans, la o horă frumoasă. Dragă măi, drumul strând în pare largă măi, drumul strând în pare largă măi, măi, dacă omul și-al urât măi, drumul larg în pare strând măi, drumul larg în pare strând măi, măi, nu-i nimica omenia, nici banul, nici avuția, dar nici banul, nici avuția, măi, măi, și nimeni de omenie se cunoaște dintr-o mie, dar se cunoaște dintr-o mie, măi, măi, la casa cu omenie îți pot aduna și-o mie, măi, așa. La casa cu omenie se pot aduna și-o mie, da, se pot aduna și-o mie, măi, măi.
Bravo, să ne trăiți la mulți ani. Și mai venim cu o melodie frumoasă pentru toată lumea, să fie Je t'aime, pentru că vin cu o dedicație frumoasă din partea ginerelui din Franța. Așadar, toată lumea este invitată la dans. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider dans ce silence sommaire. J'ai décidé de pardonner les heures qu'on peut faire à s'aimer. D'accord, la petite fille, moi souvent te réclamais presque comme une mère. Tu m'abordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mois de rêve, je veux crier. Je t'aime, je t'aime comme l'âme, comme l'homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Și acum cântăm împreună cu toții. Je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme un star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Tu vois, je t'aime comme ça. Vă mulțumesc tare mult și rămâneți pe ringul de dans. Continuăm alte melodii pe care cu siguranță le cunoașteți. Come with me to Pasadena, tell me right. I have been in Pasadena for the great deal of my life. Come with me to Pasadena if you wanna have some fun. Watch the dancing senoritas in the heat of the sun. You're welcome today. I'm here, someone say it's raining and then expecting some snow. And at the moment I know what I have to do. Take it and finally go. Și cu toți împreună. Come with me to Pasadena, there you tell me real right. I have been in Pasadena for the great deal of my life. Come with me to Pasadena if you wanna have some fun. Watch the dancing senoritas in the heat of the sun. We are going to Greece, take a trip to Paris, to escape from the stress and the strain. Saving money there, and there must be a way to get out and forget it again. Și împreună și Come with me to Pasadena, there you tell me right. I have been in Pasadena for a great deal of my life. Come with me to Pasadena if you wanna have some fun. Watch the dancing senoritas in the heat of the sun.
refren, haideți să cântăm împreună. Come with me to Pasadena, get a will arrive. I have been in Pasadena for the great deal of my life. Come with me to Pasadena if you wanna have some fun. Watch the dancing senoritas in the heat of the sun. Come with me to Pasadena, get a will arrive. I have been in Pasadena for the great deal of my life. Come with me to Pasadena if you wanna have some fun. Watch the dancing senoritas in the heat of the sun. E arriva, epa! Bravo, bravo tuturor celor care au dansat atât de frumos și vă invit și la o sârbă dacă aveți forță să dansăm împreună. Iar cei de la masa de sărbătoare, sus paharele! Asta e sârba de mult, copile mi-au plăcut, copile mică mi-au plăcut. Hai să facem roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Asta e sârba de mult, copile mi-au plăcut, copile mică mi-au plăcut. Hai să facem roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. E sărbătoare și răsună muzica, e voie bună la tățată inima. Ia mai chiuiți odată, așa. Să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Asta-i sârba de mult, copile mi-au plăcut, copile mică mi-au plăcut. Hai să facem roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. E sărbătoare și răsună muzica, e voie bună la tățată inima. E sărbătoare și răsună muzica, e voie bună la tățată inima. Ia mai chiuiți odată! Asta-i sârba din timpul, bă! Uite copiii mi-au plăcut, bă! Uite așa! Mulțumesc tare mult! Să ne trăiți la mulți ani! Și acum, dragi oaspeți, vreau să mai vin cu o melodie frumoasă pe care cu siguranță o cunoașteți, special pentru omagiat, să fie o melodie la Paloma Adios sau Galuca Maia, așa după cum se mai spune. Așadar, domnii invită doamnele la dans. Un jour, ma mère nous chantait quand j'étais enfant. Et ça, le cœur plein d'amour de fiata. L'amour ne meurt jamais chez de deux colombes. S'envole vers la mer et que la nuit tombe. Quelques mots au creux de son nez. La paloma, adieu, adieu, c'est toi que j'aime. Ma vie sans n'est pas trop de peine. Oh mon amour,
L'amour ne meurt jamais, j'ai vu de s'envoler vers la mer et que la nuit tombe. La paloma, adieu, adieu, c'est toi que j'aime. Ma vie s'en va et n'est pas trop de peine. Oh mon amour, adieu. La paloma, adieu, adieu, c'est toi que j'aime. Ma vie s'en va et n'est pas trop de peine. Oh mon amour, adieu. Hai și continuăm cu toții? Dansează toată lumea? Dar n-ai pantile dragoste și mai mult să te blestem în bine. Tu ești pentru mine o pacoste, cum de m-ai ales numai pe mine. Ai venit când nici nu mă gândeam și ai aprins în suflet vâlvătaie. Nu mănânc nici noaptea somn nu am, pentru tine dragoste bălaie. Și împreună te-ai așezat la inimioară și ai făcut ca să mă doară. Dar mi-e necat și nu mi-e bine, dar ar naiba dragoste în tine. Te-ai așezat la inimioară și ai făcut ca să mă doară. Dar mi-e necat și mi-e rușine, dar am naiba dragoste în tine. Și mai activ? He, he, he. Fire tu să fii mai dragoste și mai mult să te blestem în bine. Tu ești pentru mine o pacoste, cum de m-ai ales numai pe mine. În viața mea a fost odată o dragoste adevărată. De atunci o fez și nu mi-e bine, dar am naiba dragoste în tine. În viața mea a fost odată o dragoste adevărată. De atunci o fez și nu mi-e bine, dar am naiba dragoste în tine. Bravo, bravo! Să fiți sănătoși! Și mai avem o melodie frumoasă pentru toți dumneavoastră. Sper să dansați o sârbă. Aveți forțe să dansăm o sârbă? Nu chiar, da? Ok. Atunci să fie un tango frumos pentru toți invitații serii. Sper să vină și domnul Nicolae. Să nu uităm nici când să iubim trandafirii. Ei sunt pe acest pământ un simbol al iubirii. Și totuși nu uita să iubim trandafirii. Ei nu ne vor ierta clipele rătăcirii. Și pentru asta nu, destinul nu e vinovat. De vină suntem numai noi amândoi. Cei care am trădat jurământul
Și-o clipă am uitat să iubim trandafirii. Nu este adevărat că sunt flori trecătoare, surâsul lor curat niciodată nu moare. Să nu uităm nici când să iubim trandafirii. Ei sunt pe acest pământ un simbol al iubirii. Și totuși de-om uita să iubim trandafirii. Ei nu ne vor ierta clipele rătăcirii. Și pentru asta nu, destinul nu e vinovat. De vină suntem numai noi amândoi. Cei care am trădat jurământul iubirii. Și-o clipă am uitat să iubim trandafirii. Nu este adevărat că sunt flori trecătoare, surâsul lor curat niciodată nu moare. Bravo, bravo, să vă fie de bine. Și acum vă invităm să mai serviți câte un pahar de cinste în sănătatea omagiatului din această seară, dorindu-i multă, multă sănătate, toate cele bune alături de familie, alături de toți prietenii dragi care astăzi îl onorează cu prezența. Haideți să ridicăm sus paharele, să fie de bine omagiatului nostru, multă, multă sănătate, să trăiți la mulți ani. Ia mai ton un păhărel, numai un omitetelă, că e bun și tulbure. Ia mai ton o țică mică, că n-am nicio ipoplică, țică și vine roșu, aș vrea, mulțumesc. Ia mai ton un păhărel, numai un omitetelă, că e bun și tulbure. Zi la ută, zi mai tare, cum se zice la zi mare, pentru ea și pentru el. O damigeală și-un pahar și con la butare, aș petrece așa până la ziua. O damigeală și-un ulcior plin cu vinișor, adică să mă doresc să nu mai mor. Păi unde-i paharul? Dați-mi paharul că vreau să-l golesc. Umpleți paharul, dați-mi paharul, vreau să chefuiesc. Și opa, așa. Hai să ciocnim paharele în sănătatea domnului Nicolae, să fie de bine. Mă bucur să vă cunosc pe toți, să vă fie de bine și petrecerea frumoasă în continuare. Unde-i paharul? Dați-mi paharul că vreau să-l golesc. Umpleți paharul, dați-mi paharul, vreau să chefuiesc. Așa. Unde-i paharul? Dați-mi paharul, vreau să chefuiesc. Când e sufletul tristat, tot de dor și de opta te iau și beau un păhărel. Și atunci de supărare, uit că inima mă doare și mai zic cu cântecel. Când e sufletul tristat, tot de dor și de opta te iau și beau un păhărel. Și atunci de supărare, uit că inima mă doare și mai zic cu cântecel.
Dar când mă strigă fiul meu cel drag, când văd toamna ce-mi trece al meu prag, am iubit ce mi-a fost drag în viață. Anii trec cum trece un tren prin ceață. O înțelegere cu ani am să fac, am să-i trăiesc iubind cu mare drag. Dar cum să-i rog să-mi dea un răgaz, când sufletul meu tânăr am rămas? O înțelegere cu ani am să fac, am să-i trăiesc iubind cu mare drag. Dar cum să-i rog să-mi dea un răgaz, când sufletul meu tânăr am rămas? Roata vieții se învârtește, lume tu n-o poți opri. Tinerețea e o poveste, când că mai poți iubi. Roata vieții fuge, nimeni nu stă în calea ei. Lume, timpul curge, tânără-s ochii tăi. La mulți ani încă o dată pentru domnul Nicolae. La mulți ani pentru frumoasa familie. Și acum haideți să vă felicităm cu copiii dumneavoastră, cu ginerii pe care îi aveți, care vă sunt la fel ca niște feciori. Și vreau să vin cu următoarea melodie. Sper să aveți forță să dansați împreună cu mine această frumoasă melodie. Ca și mine, băiatul seamănă bine. Fata cântă ca și mine, băiatul seamănă bine. Ține-i, Doamne, sănătoși, la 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 la, pe copiii mei frumoși, la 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 la. Ei-s bucuria mea, la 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 la, pentru ei îmi dau viața, la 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 la. Aplauzele tuturor pentru domnul Nicolae. El-o fi să tragă rău, dă-mi-l, Doamne, să-l duc eu, mai. El-o fi să tragă rău, dă-mi-l, Doamne, să-l duc eu, mai. Lor să le dai numai bine, la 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 la, și apoi fă și vrea cu mine, la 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 la. Ei-s bucuria mea, la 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 la, pentru ei îmi dau viața, la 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 la. Zi așa, mă! Am crescut băiat și fată, mi-s cu inima împăcată. Am crescut băiat și fată, mi-s cu inima împăcată. Nu mi-am lăsat viața mea, la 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 la, numai să-i pot ajuta, la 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 la. Ei-s bucuria mea, la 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 la, pentru ei îmi dau viața, la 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 la. Și așa. Am crescut băiat și fată, mi-s cu inima împăcată. Am crescut băiat și fată, mi-s cu inima împăcată. Nu mi-am lăsat viața mea, la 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 la, numai să-i pot ajuta, la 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 la. Ei-s bucuria mea, la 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 la, pentru ei îmi dau viața, la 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 la. Și așa Dansează toți oaspeții. Zi așa.
cât trăiește, tot adună bogății. Tinerețea îl părăsește, lăsă grijile pustii. Doamne, de-aș putea ani să-i opresc, tânără aș fi o viață. Dar nu pot și azi, vreau să chefuiesc, să mă țină parea-n brațe. Lume, draga mea, ia mintea, ce pierzi azi nu găsești mâine. Petrece cât poți, iubește și bea un pahar acum cu mine. Lai da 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 lai la lai la, la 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 da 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 lai la lai la. Mulțumim tare mult! Și în încheierea programului meu vreau să vin cu o melodie foarte frumoasă, o dedicație pentru soția domnului Nicolae, pentru copii, pentru că i-a adus în brațe cei mai frumoși, cei mai cuminți, cei mai deștepți copii din lume, care astăzi sunt o mândrie, sunt continuitatea neamului și vă doresc din tot sufletul să vă bucurați de această frumoasă familie pe care o aveți. Dumnezeu să vă aibă în pază, să aveți înger păzitor oriunde ați merge. Chiar dacă sunteți la distanță, să știți că sângele apă nu se face și tot ce ați spus dumneavoastră la temelia copiilor voștri pentru a-i crește, a-i educa, într-adevăr, acum dă roade. Dumnezeu să vă ajute, să vă păzească și eu vin cu o melodie frumoasă, Iubire, Tu, pentru toți dumneavoastră. Sper să și dansați această melodie. Iubire, schimbă-ți fața, chipul, numele, ascunde-te de ochii mei prea uzi. Dacă te joci cu viața, îmi lasă glumele, dar știu că faci ce vrei și nu mă auzi. Iubire, nu-mi țin timp biata inimă, nu-mi fige cu aprinsele săgeți. Chiar dacă mă dorești pe aripi, ține-mă, încă vreau 90.000 de vieți. Cum să te chem și să te alung, cum să te iau și să te arunc, cum să te fac să mă înțelegi, iubire. Cum să te ascult și să te cred, cum să mă încumet să te pierd, cum să te fac să nu mai pleci, iubire. Cum să te fac să nu mai pleci. Iubire, iartă-mi gândul, dorul, lacrima, oricum nu am putere să te uit. Iar dacă poți, tu îmblânzește-mi patima, căci vrea să-mi facă sufletul cărunt. Iubire, nu vezi că-mi seacă zilele și sângele bolnav de dragul tău. Din cartea vieții mele tu smulgi filele, dar fără tine ce-aș fi eu? Cum să te chem și să te alung, cum să te iau și să te arunc, cum să te fac să mă înțelegi, iubire. Cum să te ascund și să te cred, cum să mă încumet să te pierd, cum să te fac să nu mai pleci, iubire. Cum să te fac să nu mai pleci. Cum să te ascult și să te cred, cum să mă încumet să te pierd, cum să te fac să nu mai pleci, iubire. Cum să te fac să nu mai pleci, iubire. Cum să te fac să nu mai pleci, iubire. Iubire, tu
dragoste, multă sănătate și să ne auzim numai de bine și la anul care vine. La mulți ani și petrecere frumoasă tuturor. Vă mulțumesc pentru invitație. La fel, multă sănătate. Te felicit cu sărbătoarea care astăzi suntem prezenți din numele la toți și din numele meu personal și din numele celorlalte surori. Și îți dorim multă sănătate, multă, înțelepciune, răbdare, credință și toate gândurile care le mai ai puse și începute sau neîncepute încât să se realizeze. Ceea ce vă doriți să îndeplinească și ani mulți, sănătate. La mulți ani sănătate. Eu mă bucur că vă cunosc și așa un om deosebit, cu așa o personalitate puternică, cu așa un suflet mare, cu așa minte ageră și cu așa gândire globală. Sunteți un om foarte deosebit. Și eu vă doresc tot binele de lume, pentru că tot ce a fost, cred că mai greu, a trecut. Au rămas deja numai bine. Și cred că urmează cei mai frumoși ani. Eu vă doresc multă sănătate și totul numai bine. Uite cât mă deu întreb și eu. La mulți ani. Poate unul, poate niciunul. Dar deși eu vreau doi, eu vreau, dar... Не вредно. Principalul e sănătatea. Dacă o să o aveți, o să mergeți la 98. Înainte. Spiți măcar dumneavoastră, bărbatul în familia noastră. Cel de la Ulișcancea, a mea și a Palinii Vasilevna. În această seară frumoasă, vă doresc succes în viață, să aveți parte de iubire și de mult fericire. Dumnezeu să vă păzească, Îngerul să vă însoțească. La mulți ani! Bravo! Mulțumesc! Eu până la 98 ne bat eu capul, dar de la 98 până la 2004 de-am cumatat. Ne lași să ne batem capul eu cu Palina Vasilevna. De la 98, ești de acord. Când ai din 98, iar să aibă 89. Vă mulțumesc, hai să cântăm hârtie cu casă. Hai să cântăm hârtie cu casă. Să fiți sănătoși, să multă sănătate, bucurie să aveți în viață, să trăiți așa 98 de ani, picioare așa prin prejurul la mine, să toți șocniți, dar mai departe la spune, Cuscra să vă ajute. Dacă vreți ajutor la Asnantă, Cuscra să vă ajute, eu sunt mai departe, n-am vă pot ajuta în parte și Dar măta ești cei mai tânără și eu în măta am mai mult nădejde. Voi ruga pe ești mai tineri să mă aducă, acolo să mă aducă. Mai aveți și major. Și atunci ați și nepoțelă și e mare, și să aibă mașină și ne-a dus. Nu mare, dar și... Mulți ani cât îți trăiți și sănătoși pe picioare, Dumnezeu să vă păzească, să vă ierte și la mulți ani și să aveți bucurie de copii, de nepoți și să ajungeți la nunta nepoților și să vă vedeți numai decât spre nepoți. Așa e, e ca așa e, din nață. E ca așa e. Dar eu vreau și la nepotul Mirelei. Eu am zis la necușor și așa strănepoți. Am înțeles, mulțumesc. La mulți ani. Dar așa, numai acela... Auzi, Cuscru, dar nici unul nu împlinit tăte. Și nici unul nu a sărit biserica și nici unul nu a băut toată vodka, oricum în limba văldonească. Vodka scât a dat Dumnezeu, dar pe picioare să mă dus. La mulți ani. Am înțeles. Uite la drept. Hai, tata, la mulți ani, multă sănătate. Sper că veniți la voi în Franța fiecare an. Eu sper că voi să veniți într-un permanent aici în Ulița. Dar nu-i departe vremea când Franța și Moldova să fie o țară. Să fim într-aceeași continent, într-aceeași Uniune și într-aceeași familie. Să ajunge până atunci. Mulțumesc!
Încă o dată vă mulțumesc. Hai să cătăm hârtia pe carte. D'accord.